Dragi prieteni, bine ați venit la emisiunea Comori din Pământ. Sunt Traian Aldea, gazda dumneavoastră, și continuăm drumul chivotului cu aceste povești interesante despre oameni care au pornit pe urmele lui, au pretins că au găsit câte ceva și au umplut lumea cu poveștile lor. Astăzi vom ajunge la cea mai interesantă, la cea mai popularizată poveste și în același timp la cea mai tragicomedie situație în dreptul chivotului. Ne pare rău că trebuie să spunem și aceasta, dar intră în subiectul nostru și aș dori să cunoască cât mai mulți oameni care au auzit de Ron Watt. Este un american care nu are nicio specialitate în domeniul istoriei, arheologiei sau a teologiei, dar dintr-o curiozitate și dintr-un interes material a căutat multe lucruri biblice și a reușit să le prezinte cum niciun alt om nu a reușit acest lucru. El este autorul unei cărți care se numește În căutarea corăbiei lui Noe. Cartea aceasta este cea care ne prezintă descoperirile lui, printre care el a dat de urmele corăbiei lui Noe, a găsit urme din armata lui Faraon care a murit înnecată în Marea Roșie, printre care roți de căruțe și alte piese. Le-a găsit și deci el știe exact pe unde au trecut evreii Marea Roșie, fiindcă a scos la iveală aceste urme. A găsit locul unde Core, Datan și Abiram au fost înghițiți de pământ, parcă ar fi rămas pământul deschis până când a ajuns el și a găsit acel loc. Iar punctul cel mai interesant, a găsit locul unde Domnul Hristos a fost răstignit pe Golgota și locul unde a fost ascuns chivotul. Se știe din tradiția iudaică, pentru că în cartea a doua Macabei, o carte apocrifă, se spune că oameni sfinți au luat chivotul și l-au ascuns. Ei dau o indicație că l-au ascuns la muntele unde a fost Moise, de aceea unii au alergat la Nebo, pentru că Moise a fost acolo la Nebo, însă ideea că l-au ascuns a fost speculată și de alte locații, nu numai de muntele Nebo. Așa că Ron White a socotit, este propria lui logică, că chivotul a fost ascuns sub muntele unde a fost răstignit Domnul Hristos, deci sub muntele Golgota. Acum, sunt două variante a muntelui Golgota. O variantă este cea din Biserica Mormântului din Ierusalim, unde cea mai mare parte a credincioșilor se duc, se roagă, se închină, vizitează și vor să cunoască. Acolo este varianta, să spunem, cea mai plauzibilă. Există chiar o bucată de stâncă care are toate caracteristicile să fie stânca care a rămas în cariera de piatră unde Domnul Hristos a fost răstignit. Pentru că stânca aceea este improprie pentru construcții, este o piatră sfărâmicioasă, care nu are nicio consistență și oamenii au ocolit acest loc când au tăiat pietrele în carieră, așa încât a rămas ca o căpiță de fân în locul acela neted, unde ei au tăiat pietre pentru construcția Ierusalimului de-a lungul timpului. Aceasta este Golgota din Biserica Mormântului. În vârful ei este așezată acum o cruce în capela ortodoxă de acolo și pelerinii, evident, se duc cu foarte mult respect
se roagă, se închină, fiindcă socotesc că este locul răstignirii. Cu o mare probabilitate. Datele arheologice din jur vin să probeze că, într-adevăr, e posibil ca acolo să fi fost Golgota. Vedeți, atunci când nu avem un argument foarte clar, care să fie puternic și să nu poată fi combătut, nu putem spune 100% ce s-a întâmplat. Noi avem această informație din faptul că romanii care au cucerit Ierusalimul definitiv în 135 și care îi vedeau pe creștini că se duceau să se roage într-un loc sau în altul, unde Domnul Hristos a trecut prin momente grele. Se duceau la Ghetseman, se duceau pe vârful muntelui la înălțare, dar în mod deosebit veneau la Golgota, fiindcă aici a murit. Și aici, în zona aceasta, a fost îngropat. Atunci romanii, care erau niște păgâni și care doreau să distrugă secta creștină și timp de 250 de ani au luptat cu putere împotriva creștinismului, au căutat să distrugă aceste locuri. Și atunci, stânca aceasta a Golgotei a fost acoperită cu pietriș, cu molos, cu tot ce au găsit ei și până când a fost complet îngropată, s-a făcut o platformă pe această umplutură și pe platforma aceasta a fost ridicat un templu dedicat zeiței Diana. Și acum, evident, niciun creștin nu mai venea să se roage acolo, fiindcă era un templu păgân. Și dacă eu mă rog în proximitatea acestui templu, toți oamenii vor crede că eu mă rog la Diana. Și creștinii au plecat de acolo. Însă, după anul 300, când creștinismul a fost din nou declarat o credință liberă, împărăteasa Elena, mama lui Constantin cel Mare, a venit la Ierusalim, ea fiind deja convertită creștină, și a întrebat pe creștini unde a murit Domnul Hristos. Și a spus, uite acolo, sub templul acela, e o stâncă, acolo a fost răstignit. Și atunci împăratul a dat ordin ca templul să fie distrus, molozul să fie îndepărtat și să fie adus totul la forma inițială. Ei, avem bucăți din construcția acestui templu, anumite colțuri din temelii, din structura care s-a făcut pentru a crea această platformă, avem câteva frânturi din zidurile construcției romane care probează faptul că a existat cândva un templu peste muntele Golgotei. Avem de asemenea indicații că în fața templului era o piață, un forum, deci un loc central al orașului, și acestea ne dă nouă un document să putem spune că e posibil ca aici să fie Golgota. Dar nu vine ceva precis, nu avem o inscripție, nu avem un alt element care să probeze. Cei care vin cu astfel de elemente sunt deja luate din tradiție, din mitologie, dar nu sunt documente arheologice. Încă o dată vreau să vă spun, dragi prieteni, un document arheologic este o piesă lucrată de mâna omului, o piatră cioplită, tăiată, ca să fie pusă într-un anumit loc. Uneori poate să aibă o inscripție și atunci valoarea este extraordinară. Un lucru făcut, o cărămidă, o țiglă, un vas de orice fel, un obiect cuțit, scut, sabie, orice alt obiect. Deci lucruri care au fost făcute de om, lucruri care poartă amprenta timpului, fiindcă și obiectele noastre care le folosim astăzi nu se aseamănă cu obiectele pe care le aveau bunicii noștri. Bunicii noștri mâncau dintr-o strachină făcută de lemn cu ceva desen pe ea.
Noi mâncăm din porțelan sau din alte vase mai speciale, așa că obiectul poartă amprenta timpului. Și obiectele care poartă amprenta timpului respectiv sunt documente. Dar nu avem astfel de documente decât câteva capete de zid. Iată deci că nu putem să fim clari. A doua variantă este Golgota în afara zidurilor orașului antic, Golgota din grădina mormântului. Această tradiție este foarte recentă, în jurul anului 1880, deci iată 140-150 de ani, când englezii au găsit câteva elemente și au spus aici e posibil să fie Golgota. Argumentul lor puternic este că acestea se găsesc în afara zidurilor cetății actuale. Dar și Golgota clasică din biserică, pe vremea Domnului Hristos, era în afara zidurilor orașului de atunci. Dar ne ducem la Golgota din grădina mormântului. Această stâncă nici nu se găsește de fapt în grădină. Grădina este destul de mică, este administrată de o societate engleză, însă stânca este în afara grădinii, la 10-20 de metri, la marginea unui garaj de autobuze, de fapt este o autogară arabă, un perete de stâncă înalt de vreo 10 metri, cu anumite scobituri care ar da înfățișarea unui craniu de om. Între timp, stânca aceasta s-a mai erodat. E normal ca timpul să o erodeze. Fotografii mai vechi scot în evidență, într-adevăr, forma unui craniu. Și după această imagine, singurul element care conduce acolo, oamenii au spus, trebuie ca aceasta să fie Golgota, pentru că, iată, seamănă cu un craniu de om. Oare, acum 2000 de ani arăta tot așa sau era complet diferită? Asta nu mai știm. Și prin această analogie, asemănare, au spus, aici ar fi Golgota. Am mai găsit un mormânt, am mai găsit încă vreo câteva elemente minore și s-a creat a doua tradiție a Golgotei, grădina mormântului, mormântul lui Iisus din grădină. Ei, aici s-a dus Ron Watt să-și facă cercetările. A obținut aprobări, pentru că nu poți să faci absolut nimic în Israel fără aprobări, a obținut colaborarea unui foarte renumit arheolog evreu, doctorul Dan Bahai, profesor la Facultatea de Arheologie din Ierusalim și probabil unul dintre cei mai buni cunoscători ai Ierusalimului, care a scris cel puțin vreo 2 cărți despre arheologia Ierusalimului. Și a găsit, într-adevăr, un om de mare valoare. După cum v-am mai spus eu, orice american sau universitate americană care vine să facă cercetări în Ierusalim și în Israel, trebuie să își ia un arheolog evreu care să fie șeful specialist în cercetare. El este cel care autentifică și dă, am zice, semnătura pentru certificarea țăpăturilor care au avut loc. Americanii vin cu banii, vin cu logistica, însă acesta vine cu cunoașterea științifică autentică. Dar acest arheolog nu stă totdeauna pe șantier. El vine, vede ce s-a găsit, discută, comentează cu săpătorii și așa mai departe. Dan Bahai nu ne-a lăsat nici un cuvânt. Nu a spus nimic, nici pentru, nici împotrivă. Când a văzut în ce direcție merg lucrurile, Dan Bahai s-a retras. Și atunci Ron White, folosind
numele lui Dan Bahai. Dan Bahai a fost specialistul meu, Dan Bahai ne-a supervizat, a reușit să găsească un al doilea arheolog, mai puțin renumit, care a venit și acesta ca specialist după retragerea lui Dan Bahai, dar nu a stat prea mult. În momentul în care Ron Watt a găsit o bucată de fier și a pretins că fierul acesta este sigiliul roman care a fost pus peste mormântul Domnului Hristos, arheologul a fost atât de indignat încât a părăsit și a plecat definitiv, fiindcă s-a dovedit foarte clar că acea bucată de fier nu era decât o schijă dintr-o bombă folosită în războiul pentru eliberarea Ierusalimului în 1967. Vă dați seama ce interpretare. Arheologii au fost atât de indignați încât n-au putut să suporte o astfel de interpretare și l-au lăsat pe Ron White singur să își facă cercetările. Ce a făcut Ron White, de fapt? Eu am văzut acea stâncă, de foarte multe ori am fost acolo. Pe vârful ei este practic un mic platou unde se găsește un cimitir musulman. Iar cimitirul musulman, la fel ca și un cimitir evreiesc, sunt socotite locuri sfinte și nu permit nici măcar să treci pe acolo. Eu am dorit să intru într-un cimitir musulman, că era ceva interesant și vreau să urmăresc și nu mi s-a permis. Deci nici măcar nu poți să te urci acolo. Este primul lucru. El pretinde că a făcut cercetarea la baza lui. Ei, la baza acestei stânci se învârt autobuzele din autogara aceasta până cât le permite să se apropie mult de stâncă, așa încât modul în care el a putut să facă cercetările acolo e destul de dubios, dar ceva a lucrat, ceva a săpat, pentru că acești arheologi n-ar fi trecut și nu și-ar fi lăsat numele în dreptul activității lui. El pretinde că în momentul în care a lovit cu târnacopul, a dat de o gaură și gaura aceea indică ușa secretă care conduce în camera secretă unde este chivotul și alte comori ale templului. Dar, și aici este culmea culmelor poveștii lui, lucrul acesta s-a întâmplat pe 4 ianuarie 1984 la ora 2 după masa. Date foarte exacte. Însă, când a dat de această posibilitate, de acest element care indica posibilitatea unei intrări secrete într-o cameră secretă, a fost atât de bolnav de pneumonie că a trebuit să oprească lucrările, să plece în America, să se trateze și a revenit doar în luna mai. De la începutul lui ianuarie a revenit în luna mai, cu aparate ca să poată fotografia și să poată filma ce va găsi acolo. Al doilea lucru, el nu a reușit să intre în camera secretă. El nu a reușit să găsească niște obiecte. Tot ceea ce spune că a găsit era acoperit cu pietre și cu piei de animale. Deci avem o grămadă de pietre și de piei de animale și presupunem că sub aceste pietre s-ar găsi chivotul, menora și alte obiecte din comorile templului. La fel ca cei de la Axum, care purtau ceva învelit într-un postav foarte gros, putea fi ceva sau să nu fie chiar nimic sub acel postav, dar ei spuneau, acolo este chivotul,
fără ca să ne dea un alt element să ne convingă. Tot la fel și el spune, uite, această grămadă de pietre, pieile care vin, sunt puse acolo, ele probează că este chivotul. Dacă ar fi să ne folosim logica, în atmosfera Ierusalimului, unde iarna este foarte umed, plouă mult, umiditate mare, pieile acelea de animal n-ar fi rezistat 2000 de ani sau mai mult de 2000 de ani. Categoric. N-am mai fi găsit nicio bucățică, ci poate am fi căutat urme de gunoi care au putrezit și au devenit gunoi. Deci ideea că el a găsit piei de animale care au acoperit chivotul este și asta o aberație, pentru că legile fizicii nu ne permit să credem așa ceva. Spune că s-a întors în mai cu aparate, că a fotografiat, că a filmat. Ceea ce a filmat și ceea ce a fotografiat n-are nicio un element concluziv, absolut nimic ca să pot crede acest lucru. Dar Ron Watt a început să umble în lung și latul Americii, în general prin biserici creștine și în special prin biserici adventiste, pentru că el fusese adventist, dar exclus, popularizând povestea lui. Și oamenii l-au crezut. A scris și cartea de care vă spuneam, am descoperit corabia lui Noe, unde a pus toate aceste lucruri, a făcut diapozitive cu fel de trucaje de ale lui și este cea mai răspândită poveste despre găsirea chivotului. Acum, ceea ce doresc este să vă citez declarațiile câtorva oameni care au pornit pe urmele lui Ron Watt, care l-au solicitat să le dea explicații și care, la urma tuturor acestora, au scris câteva lucruri. Primul care a făcut este Randall Price. Randall Price este și el un căutător al chivotului. L-am cunoscut personal și am vorbit cu el în timp ce încă mai făcea anumite mici căutări pe la Qumran. A scris multe cărți, dintre care 4 cărți le-am și eu acasă, le-am studiat și multe din cele ce vă spun sunt luate din cărțile lui. Și Randall Price își pune o întrebare. Oare evreii au ascuns chivotul într-un loc unde pe vremea aceea era un loc de execuție a celor condamnați la moarte prin lapidare, fiindcă locul unde Domnul Hristos a fost răstignit, fie în grădină, fie în Biserica Mormântului, ambele au fost cariere de piatră, dovedite clar. Iar carierele de piatră erau, pe vremurile biblice, locuri unde oamenii erau executați cu pietre, pentru că acolo erau pietre. Și îl duceau acolo, pietre câte vrei în jur, oamenii puneau mâna pe pietre și era un astfel de loc. Deci era un loc de execuție. Oare preoții, acei oameni sfinți care au luat chivotul, l-au dus să-l ascundă într-un loc unde s-au executat oameni cu pietre? Și din punctul de vedere ebraic, acesta era un loc necurat? Este imposibil. Nu se poate așa ceva. Este primul argument pe care îl folosește Randall Price. Un altul care, tot Randall Price, spune că i-a scris mai multe scrisori, l-a rugat să corespondeze, l-a rugat să aibă o întâlnire, însă Ron Watt nu i-a dat niciun răspuns și n-a fost posibil nicio întâlnire cu el pentru ca să clarifice lucrurile. Un altul este Bill Cruz. Acesta
are un comentariu foarte interesant pe care vi-l citez. Dovezile generale stau sau cad pe baza propriilor lor merite. Rareori se vede nevoia de a studia amănunțit natura și caracterul celui care face o astfel de afirmație. O evaluare atentă a faptelor este suficientă. De altfel, desigur, cel care face o afirmație îndreaptă atenția asupra lui însuși, într-un așa fel încât ne face să fim foarte sceptici. Crezi tu că nu este un mare semn de întrebare pentru cineva care pretinde că a găsit corabia lui Noe și de asemenea că orice alt sit arheologic de mare interes pentru creștini, precum trecerea Mării Roșii, mormântul lui Core, Datan și Abiram, Golgota și locul unde a fost ascuns chivotul, el le-a găsit pe toate, în timp ce cei mai mari arheologi abia identifică situl unei localități. Nu vi se pare ilogic că omul acesta, care nu a fost decât un simplu asistent medical și care și-a fabricat niște documente false că ar fi studiat istoria, că ar fi studiat cultura și că ar avea niște diplome pe care niciodată nu le-a putut dovedi? Prieteni, încă o dată, cercetați mai bine Biblia și bucurați-vă de cât ne spune ea. Lăsați curiozitatea până când vin și documentele. Când va veni timpul ca să aflăm despre chivot, vom avea dovezi clare. Și lucrul acesta se apropie. Urmăriți drumul chivotului și veți găsi lucruri interesante. Până data viitoare, vă doresc numai bine!